se intonează imnul național al României. Nu mă așteptam să am asemenea emoții, ca să fiu sincer. Mă așteptam și colegii mei știu că ar fi fost mult mai simplu, dar încă de la intrare, noi vorbim că suntem cei mai mulți aici studenți și vorbim direct. Încă de la intrare, când îl vezi pe domnul președinte, te iau, te copesești toate emoțiile. Domnule președinte al României, domnilor rectori, stimați invitați, dragi studenți și colegi, doamnelor și domnilor, Liga Studenților Români din Străinătate, recunoscută de peste 10 ani ca una dintre organizațiile reprezentative ale tinerilor din România, răspunde pozitiv unui demers național lansat de excelența sa, domnul Klaus Werner Iohannis, România Educată. Proiectul național menit să determine reașezarea societății pe valori, dezvoltarea unei culturi a succesului bazate pe performanță, muncă, talent, onestitate și integritate. Doresc să salut și invitații noștri. Romanian Business Leaders, Patriot Fest, Uniunea Studenților din România, Federația Asociațiilor Studenților la Medicină din România, Forumul Tinerilor. Totodată doresc să transmit salutări și mulțumiri unui om drag mie, o persoană pentru care LSRS înseamnă foarte mult, dar din păcate nu a reușit să fie astăzi prezent să modereze această discuție, Dragoș Preda. Poate au mai fost evenimente ca acesta, poate au fost evenimente mai importante, dar pe lângă efectul de conștientizare dorit, cele trei conferințe sunt cu adevărat speciale. Acestea sunt în întâmpinarea unui eveniment la care am început să lucrăm deja. Un eveniment pentru studențimea românească și pentru România. Forumul Studenților Români de Pretutindeni. Spun pentru studențime, pentru că urmărește conectarea studenților români și dezvoltarea comunității acestora. Și spun pentru România, pentru că acolo, în colaborare cu instituțiile statului și universitățile din țară, studenți de pretutindeni vor dezbate teme de interes major și vor veni în ajutorul cu măsuri și rapoarte concrete. Iar prima temă a acestui forum va fi Future Skills and Future of Work. De aceea, doresc să fac un apel la unitate. Un apel la colaborare pentru toate federațiile și asociațiile de studenți care cred în potențialul României, care consideră că studenții reprezintă o forță ce ar putea fi folosită în dezvoltarea țării pe care cu toții o iubim. Concret, dragi colegi și studenți, vă invit pe toți în acest proiect pe care am început să-l construim. Al 35-lea președinte al Statelor Unite ale Americii, JF Kennedy, a spus-o cel mai bine. Nu ar trebui să ne întrebăm ce face țara noastră pentru noi. Ar trebui să ne întrebăm ce putem face pentru țara noastră. Pe lângă proiecte, doresc să fac cunoscut faptul că, în momentul acesta, Comisia pentru Constituționalitate a făcut deja un draft de lege în care este inclusă o măsură pentru care noi, LSRS, am militat. Transportul gratuit cu trenul în România pentru studenții români de pretutindeni. Și doresc pe această cale să mulțumesc doamnei ministru Natalia Întotero pentru tot sprijinul acordat. Astăzi, evenimentul va avea două părți, una de dezbatere, unde veți avea oportunitatea de a pune întrebări, și una pentru alocuțiuni, pentru care îl invit acum pe colegul meu,
decibalul în hârță pentru a adresa mesajul nostru. Mulțumesc, Robert. Excelența voastră, domnule Klaus Werner Iohannis, președintele României, stimate domnule președinte al Consiliului Rectorilor Sorin Câmpeanu, stimate domnule rector al Universității de Vest din Timișoara, Marilen Pirtea, stimați participanți și dragi studenți. Doresc să vă împărtășesc astăzi preocuparea studenților, a prietenilor și a colegilor mei din LSRS, care tot mai des se întreabă dacă mai este rentabil să urmeze licența, masterul, doctoratul, dacă până când vor intra în piața muncii, riscă ca acea profesie să fie înlocuită de inteligența artificială. În acest context, vă invit și vă provoc să încercăm să răspundem cu sinceritate la următoarele întrebări. Este sistemul educațional autohton pregătit și actualizat la realitatea secolului nostru, dar cel internațional? Putem ști cu exactitate cum va arăta piața muncii peste 20 sau 30 de ani? Probabil că nu putem ști cu exactitate. Dar conform World Economic Forum, începând cu 2022, mai mult de jumătate dintre persoanele angajate vor trebui să capete mai multă expertiză pentru poziția pe care o dețin sau să-și dezvolte noi abilități. Există totuși în acest moment un consens, și anume că machine learning-ul și automatizarea vor schimba radical fiecare tip de job. Cu toate că în trecut, valorile de automatizare au dus în mod surprinzător la înmulțirea locurilor de muncă și la creșterea semnificativă a condiției de trai, acum nu avem niciun motiv să credem că asta se va întâmpla din nou. Revoluția industrială a permis înlocuirea multora dintre meserile bazate pe efort fizic, ceea ce a determinat o reorientare a forței de muncă din zona profesiilor care presupune muncă brută fizică către profesiile în care accentul cade pe componenta intelectual-cognitivă. Poate o analiză asupra lumii șahului ar putea să ne indice direcția în care societatea noastră se îndreaptă. În 1997, supercomputerul Deep Blue al IBM-ului l-a învins pe Garry Kasparov, campionul de la acea vreme. Asta nu i-a făcut pe oameni să nu mai joace șah, ci din contră, i-a făcut mai bun ca niciodată. Pentru o perioadă bună de timp, echipele mixte dintre AI și oameni au dominat clasamentul. Putem probabil să ne așteptăm pe viitor la aceste echipe mixte și în sectorul bancar și în sectorul militar și până la procurori ajutați de trainer AI. Acum 2 ani, programul Google Alpha Zero a învins campionul precedent, și anume programul Stockfish 8. De ce este asta important? Pentru că Stockfish 8 avea acces la echivalentul a secole de experiență umană în șah, ajungând să calculeze 70 de milioane de mutări pe secundă. Însă Alpha Zero nu a învățat niciodată să joace șah. În schimb, a folosit cel mai avansat mecanism de machine learning, jucând șah împotriva sa. Puteți ghici cât i-a luat acestui program să devină campion mondial? 4 ore. Iar deoarece nu a învățat nimic de la oameni, multe din strategiile lui Alpha Zero erau de neînțeles pentru programatorii săi. Astăzi, creativitatea, cel puțin în domeniul șahului, este considerată o calitate specifică inteligenței artificiale. Când un jucător folosește o strategie prea neobișnuită, este considerat că nu ar fi putut să o gândească singur și că a trișat folosind un AI. Dacă luăm în considerare că în spatele intuiției și creativității umane stau algoritmi biochimici, că în spatele liberului arbitru stau miliarde de neuroni care calculează probabilitățile într-o fracțiune de secundă, atunci, pe termen lung, nicio meserie nu poate evita următorul val de automatizare. Însă, este evident că anumite joburi care necesită un nivel mai înalt de specializare vor dispărea printre ultimele. Think Tank-ul The Millennium Project a organizat un studiu apelând la metoda Delphi, unde a ilustrat că până în 2050, dacă condițiile sociopolitico-economice vor rămâne identice, 24% din populația globală va deveni inutilă din punct de vedere economic. Poate, de exemplu, înainte un angajat în fabrică putea să se reprofileze în domeniul serviciilor, drept un casier la un lanț de supermarketuri, dar va putea oare în 2050 un angajat al unui lanț de supermarketuri să se mute în domeniul cercetării medicale sau al IT-ului? Ce putem face colectiv dacă apare o clasă de oameni de care economia nu mai are pur și simplu nevoie?
Care ar putea fi soluțiile? Vorbim aici cel puțin de trei mari direcții de acțiune. Și anume, protejarea joburilor existente, crearea de joburi noi și, nu în ultimul rând, implementarea de măsuri reformatoare când vor dispărea mai multe joburi decât putem noi crea. Renunțarea completă, de exemplu, a potențialul imens pe care AI-ul și robotica îl pot oferi este o variantă neatractivă pentru mulți. O strategie viabilă însă poate fi încetinirea acestui val pentru a permite apariția unui număr necesar de locuri de muncă noi. De asemenea, ideea de profesie pe viață probabil va dispărea. Multe persoane vor fi nevoite să se reprofileze, fie o dată la 5 ani, fie o dată la 10 ani. Astfel, atât subvenționarea unui sector de educație pe toată durata vieții, cât și crearea unei plase de siguranță pentru perioadele de reorientare profesională se vor dovedi necesare. Astfel, pentru a face față unei societăți precum cea speculată de Jeff Bezos, Bill Gates, Elon Musk sau Yuval Noah Harari, vom avea nevoie de o revoluție în educație, dar și în psihologie, pentru a gestiona stresul din societate creat de incertitudinea schimbării continuă din piața muncii. De asemenea, esențială va fi și adaptarea sistemului nostru economic de la unul care protejează joburi la unul care protejează oameni. Va trebui să luăm în considerare și modelele deja aplicate în anumite regiuni din Finlanda, Italia sau Olanda, cum ar fi introducerea unui venit de bază necondiționat. Dragi studenți, având în vedere că adaptarea va fi cel mai important skill al secolului 21, se prea poate ca noi studenții din această sală să ne mai întrebăm copiii ce vor să devină când o să fie mari, ci câte meserii își doresc să urmeze când vor deveni adulți. Mulțumesc! Mulțumesc, Decebal! Multe lucruri la care trebuie să ne gândim. Ne onorează și ne bucură prezența în sală a excelenței sale, domnul Klaus Werner Iohannis, președintele României, pe care îl invit la pupitru pentru a ne adresa cuvintele domniei sale. Mulțumesc, domnule președinte al Ligii Studenților Români din Străinătate, stimați rectori, dragi studenți, doamnelor și domnilor, vă felicit pentru tema abordată în cadrul conferinței de astăzi, una de extremă urgență pentru România, în condițiile în care ne aflăm într-un moment de răscruce pentru economia și societatea noastră. Vechile noastre aturi, de exemplu costurile scăzute ale forței de muncă, nu vor mai fi suficiente pentru a impulsiona creșterea economiei și convergența cu nivelul de trai din restul Europei. Avem nevoie de oameni bine pregătiți profesional, capabili să se adapteze rapid unei piețe a muncii foarte dinamice. Această pregătire este în mare parte generată de calitatea sistemului educațional. Iar, din păcate, tocmai în acest domeniu, România a rămas în urmă și se confruntă cu multe probleme care s-au cronicizat. Rata mare de părăsire timpurie a școlii, care depășește 16%, este departe de ținta de 11% asumată de România pentru anul 2020. Nivelul ridicat de analfabetism funcțional, participarea scăzută la învățământul superior, care ne plasează, din nefericire, pe ultimul loc din Uniunea Europeană, sau slaba calitate a educației profesionale, sunt doar câteva exemple care arată situația gravă din educație. Multe dintre modificările legislative recente nu au făcut altceva decât să bulverseze sistemul românesc de învățământ. De aceea, când am lansat proiectul România Educată, am pornit de la ideea că este esențial să consultăm cât mai mulți actori din domeniu pentru a integra într-un concept unitar inițiativele acestora.
Ministrii pe care PSD i-a perindat la Ministerul Educației nu au rezistat însă tentației păguboase de a face politici educaționale după ureche, cu mici modificări haotice aduse cel puțin lunar actualului sistem. Doamnelor și domnilor, pentru a putea construi un sistem de educație performant, avem nevoie de informații de bază, care de multe ori ne lipsesc. Deși au existat studii făcute asupra absolvenților, nu avem un sistem național permanent care să cartografieze relația dintre educație și piața muncii. Un sistem care să ne indice nevoile actuale, să le anticipeze pe cele viitoare și care să ne arate care filiere educaționale au cea mai mare rată de integrare a absolvenților în economie. Nevoile actuale ale pieței forței de muncă nu pot să reprezinte singurul criteriu pe baza căruia conturăm viziunea despre educație, pentru că am risca să intrăm într-o stagnare perpetuă. Crescând nivelul general de participare la educație, dezvoltând un sistem de cartografiere sistematică a nevoilor pieței muncii, transformând educația profesională, punem bazele unei economii cu adevărat dezvoltate. România trebuie să aibă suficienți tineri bine educați, nu doar pentru a satisface nevoile de acum, ci pentru că o populație educată poate răspunde mult mai ușor unor modificări în structura economiei, modificări care vor surveni. Studiile internaționale ne arată faptul că în viitor, competențele căutate de către angajatori la absolvenți nu sunt neapărat cele care provin din supra-specializare, ci mai ales cele care țin de creativitate, inovare, capacitatea de sinteză și luarea deciziilor și chiar inteligență emoțională. Cei care vor câștiga lupta cu procesele de digitalizare și robotizare sunt cei care își dezvoltă competențe la nivel înalt, știind de la bun început că formarea inițială este doar primul pas, nu o garanție pentru succes. Și vedem lesne viteza cu care se produc astăzi schimbările în economie. În Europa, din ce în ce mai multe companii se plâng de lipsa forței de muncă în state în care există totuși multe persoane neangajate. În condițiile în care un om obișnuit lucrează 40 de ani după finalizarea studiilor, avem o reală nevoie de programe și mecanisme de învățare pe tot parcursul vieții. Astfel de programe trebuie să fie derulate în parteneriat cu sectorul privat și să contribuie la îndepărtarea stigmatului asociat, în unele cazuri, muncitorilor recalificați. Mai mult, ele trebuie să țină cont de provocările globale emergente, precum schimbările climatice. Europa dorește să se convertească într-un lider în construcția economiei verzi, iar aceste ambiții trebuie să se reflecte în programele noastre de formare și de recalificare. Doamnelor și domnilor, în jurul nostru lumea evoluează cu o viteză uluitoare. Noi ramuri ale economiei apar la fiecare câțiva ani, iar tinerii sunt primii care au șansa naturală de a beneficia de aceste schimbări fără precedent. Proiecte de miliarde sunt finanțate în domeniul inteligenței artificiale, cartografierii creierului uman, tratării maladiilor ultimului secol sau prevenirii schimbărilor climatice. Cercetarea și inovarea sunt esențiale într-o țară cu atât potențial creator în rândul tinerilor, cum este România. Problema este
ce facem noi în această lume plină de oportunități. În ultimii 3 ani, România a fost ținută în loc de o guvernare preocupată doar să rezolve problemele penale ale liderilor, un timp extrem de important furat dezvoltării noastre. Nu acesta este drumul României educate, nu aceasta este direcția pe care oamenii au ales-o pentru țara lor pe 26 mai, prin votul dat la referendum. În orice caz, trebuie să ne fie clar un lucru. Fără o abordare strategică asupra relației dintre educație și economie, nu putem să prosperăm într-o epocă dinamică axată pe inovare. Avem un număr mare de cetățeni talentați și întreprinzători, dar trebuie să le oferim instrumentele pentru a-și atinge obiectivele de dezvoltare personală și profesională. În același timp, trebuie să avem în vedere atât nevoile pe termen scurt ale economiei, cât mai ales faptul că formăm tineri care vor rămâne pe piața muncii, probabil cam până în anul 2060. Închei, nu înainte de a vă felicita din nou pentru proiect și a ura succes tuturor tinerilor români care studiază peste granițe, cu speranța că îi vom revedea pe cât mai mulți activi și implicați în economia și societatea noastră de aici, din România. Aștept cu nerăbdare să vedem rezultatele concrete ale acestui demers și vă invit să participați în continuare, să consolidăm rezultatele proiectului România Educată. Iar în sesiunea de astăzi, recunosc că aștept cu nerăbdare partea de întrebări, cu speranța că mica mea introducere v-a făcut curioși. Mulțumesc! Mulțumesc, domnule președinte. Aș dori să dau cuvântul acum unui prieten tocmai de la Timișoara, un prieten al Legii Studenților Români din Străinătate, domnului rector al Universității de Vest din Timișoara. Vă rog, aveți cuvântul. Domnule președinte, distinși colegi, dragi studenți, onorat auditoriu, este o onoare pentru mine să fiu astăzi aici la această excepțională inițiativă a Ligii Studenților Români din Străinătate, un prim demers dintr-un lung șir, am înțeles, de preocupări pe care le vor avea în acest domeniu. Se spune că în societate constantă este doar schimbarea. Este o certitudine că asistăm la o schimbare permanentă. Întrebarea este dacă cunoaștem ritmul în care aceste schimbări și evoluții au loc și dacă noi, mediul academic, universitățile, putem să ne conectăm la ritmul schimbării pe piața muncii. Nu putem discuta despre evoluție, despre revoluție industrială, revoluție 4.0, inteligență artificială, creație fără cercetare. Și dacă discutăm despre cercetare, inovare, cu siguranță niște date sunt relevante. În ultimii 10 ani din România au plecat 5.500 de cercetători. În fiecare oră, 9 adulți părăsesc România, o mare parte dintre ei cu studii medii sau studii superioare. 1 milion de absolvenți de liceu fără bacalaureat în ultimii 10 ani, 2 milioane de angajați într-un sistem agricol de subsistență fără nevoie de studii superioare sau de pregătire, niciun fel de pregătire. Discutăm despre o Uniune Europeană, dacă îmi permiteți încă să includem Marea Britanie acolo, în care 19% dintre cercetătorii Uniunii Europene sunt în Germania și în Marea Britanie, țări care au Germania 16% din populația Uniunii Europene și Marea Britanie 13%, adică interesul și afluxul de cercetători pentru astfel de țări care dezvoltă cercetare, inovare, revoluție industrială este foarte mare.
De aceea, inovarea în cadrul universităților este esențială. Și modul cum noi reușim să răspundem acestor cerințe. Cu siguranță este o realitate că asistăm la această revoluție industrială 4.0, inteligența artificială este în jurul nostru și încercăm absolvenților noștri să le spunem că noi îi pregătim pentru primul lor loc de muncă. First job. Și întrebarea, care este bagajul de cunoștințe, aptitudini pe care trebuie să-l punem în acești absolvenți pentru a face față provocărilor pieței muncii viitoare. Și constatăm că în timp s-ar putea ca modelul antreprenorial al universităților, bazat pe business, pe taxe finanțate sau de la stat, sau de la, din buzunarul studenților sau părinților acestora, s-ar putea în timp să fie un model care nu mai este de succes. Universitățile humboldtiene, modelul universităților care generează cunoaștere, generează intelectuali pregătiți să răspundă unor provocări de zi cu zi în viața lor, este un model care va prelua acest loc. Aceste dezvoltări și revoluții industriale și tehnologice și de IT vor fi prezente în zonele urbane, în conglomerațiile urbane. De aceea zone cum sunt Asia, Brazilia, de ce nu Africa, vor avea în timp, în dinamică, un mare atu. În sistemul din România avem 20%, educațional din România 20% în sistemul dual profesional. În Germania sunt 70% integrați. Deci conectarea cu piața muncii, cu profesiile, este mult mai pregnantă. În cadrul universităților permanente punem, repet, această preocupare. Ce putem oferi studenților noștri pentru un viitor de succes? Pentru a nu alimenta numărul șomerilor și pentru a nu pleca în străinătate pentru noi provocări. Astfel, în această luptă sau competiție cu inteligența artificială, nu doar în zona muncii brute sau în alte domenii, constatăm că inteligența artificială dobândește sau cucerește teren inclusiv în zona cunoașterii și a dezvoltării cunoașterii. Sunt domenii în care universitățile trebuie să plece mult mai mult. Așa cum am spus, universitățile humboldtiene, universități care generează o personalitate complexă a absolvenților, capabil să reacționeze la schimbările din piața muncii și nu numai, sunt modele viitorului. Universitatea are trei dimensiuni, două clasice, una de educație de calitate, două de cercetare avansată ne propunem noi, dar a treia dimensiune extrem de importantă, aceea de implicare civică, de implicare societală. Universitățile trebuie să devină epicentre, piloni ai dezvoltării societății, agore de dezbatere în care ideile să vină, să se discute și de multe ori să plece ca soluții spre societate. Profilul unor absolvenți extrem de bine pregătiți în domeniile lor începe să devină un model perimat. De aceea cred că experiențele pe care dumneavoastră le aveți acolo unde ați studiat sau încă mai studiați, aduse în agorile noastre, vor putea genera modele de succes ale viitorului. Mă opresc aici în introducerea mea, fiind un punct de pornire a dezbaterii de astăzi și, așa cum am spus, a dezbaterilor viitoare. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație, vă doresc succes și contați oricând pe Universitatea de Vest din Timișoara ca un pionier sau avangardă în tot ceea ce înseamnă inovare în sistemul educațional din România. Mulțumesc frumos! Mulțumim frumos, domnule rector. Următorul vorbitor, când l-am invitat, am trimis invitația, am zis de eveniment, a zis ok. N-am înțeles nimic, a trebuit să revin și am zis, îmi puteți da un răspuns mai bun? Și am zis, da, am crezut că ai înțeles deja, vin, suntem alături de tine.
Aș dori să dau cuvântul lui domnului Sorin Câmpeanu, președinte la Consiliul Național al Rectorilor și președinte a Agenției Universitare a Francofoniei. Mulțumesc mult, Robert. Excelența voastră, domnule președinte al României, mă bucur să fiți alături astăzi, alături de studenți și apreciez în mod deosebit, vreau să spun de la bun început, constanța preocupărilor pentru educație, începând cu proiectul România Educată și nu numai. Dragi colegi studenți, îmi place să mă adresez așa, mă onorează dacă acceptați această formulă de adresare. Sunt foarte bucuros să fiu alături de voi, de aceea am răspuns fără nicio ezitare, da, colegului Robert, pentru că sunteți dovada vie a faptului că sistemul românesc de educație generează elite. Generează încă. Să sperăm că va putea genera în continuare. Sunteți aproape 40.000 de studenți români care își fac studiile în străinătate. Sigur, există aproape 30.000 de studenți străini care se îndreaptă către universitățile românești. Ne dorim măcar să menținem acest echilibru, dar aș vrea să mă exprim încă de la bun început că am fost și rămân un adept al libertății de mișcare. Este normal ca fiecare dintre voi să-și caute dezvoltarea personală și profesională acolo unde găsește cele mai bune condiții. Mă alătur îndemnului și speranței domnului președinte că nu foarte târziu vom reuși să creăm în România acele condiții care să facă din a studia și a trăi în România o alternativă viabilă pentru cei care ați ales să studiați în altă parte. Și asta se poate întâmpla doar dacă vom reuși să creăm acel cadru care să permită dezvoltarea personală și profesională a fiecăruia dintre dumneavoastră. Îi răspund și colegului Marlen Pirtea. Da, în fața universităților din întreaga lume stau o serie de provocări. Printre ele se regăsește calitatea în educație, în cercetarea științifică, dar și calitatea în guvernanța universităților. Se regăsește într-un alt plan prioritatea pe care trebuie să o acordăm legăturii între universități și mediul socioeconomic, legăturii cu economia și cu mediul social, se regăsește provocarea prin care universitățile trebuie să devină un adevărat motor al dezvoltării locale, naționale și regionale. Pentru toate astea, pentru a crea acele condiții despre care am făcut vorbire, este nevoie de viziune, este nevoie de competență și este nevoie de coerență. Viziune de ce, Balda? Ai spus bine. Oare noi, profesorii, știm, putem să anticipăm meseriile viitorului peste 12 ani, în anul 2030? Care vor fi acele competențe cerute de către societate? Nu este deloc un lucru simplu. Și atunci când avem responsabili, lipsiți de viziune, lucrurile nu sunt tocmai în sensul pe care îl dorim și despre care am făcut vorbire până acum. În urmă cu 12 ani, puțini dintre noi își închipuiau cât de dependenți vom fi de rețelele sociale sau de smartphone-uri. Având în vedere evoluția din ce în ce mai accentuată a tehnologiei, cred că ne va fi cu atât mai greu să anticipăm cum va arăta societatea peste alți 12 ani. Cu siguranță sunt studii care arată că în 2030 o bună parte din profesiile actuale vor dispărea. Cele care nu vor dispărea vor avea în spate cu totul și cu totul alte competențe. Sigur, nu va dispărea profesia de medic sau cea de cadru didactic. Dar ce competențe vor sta în spatele acestor titluri, îți trebuie viziune. Deci la capitolul viziune, suntem capabili, sunt optimist, dar demonstrăm în ultimul timp că ducem lipsă de viziune. Competență, slavă Domnului, mai avem. Competență puteți aduce și voi prin ceea ce ați acumulat în medii academice, socioculturale diferite. Avem însă mari probleme în ceea ce privește coerența. De asta, pentru toate aceste lucruri, ne trebuie stabilitate, continuitate, ne trebuie coerență. În ultimul timp am făcut un pas înainte, doi înapoi. Aș da exemplu, cu permisiunea voastră, o ultimă reglementare care îi trimite cu titlul de pedeapsă în școlile profesionale pe toți acei elevi care n-au luat nota 5 la examenul de capacitate. Este foarte important pentru mine, recunosc acest exemplu, pentru că în anul 2014 am început cu un număr de 10.000 de elevi în școlile profesionale, am continuat 20-30, am ajuns astăzi la 85.000 de elevi în școlile profesionale, o bună parte, așa cum spunea și colegul Marilen, o bună parte,
nu chiar atât de importantă, dar s-au făcut pași importanți către învățământul dual. Învățământul dual fiind fără doar și poate cea mai bună formă de organizare a învățământului profesional, nu numai la nivel preuniversitar. Și în învățământul universitar tehnic, cred că este o soluție foarte adecvată. Și atunci, cel mai greu lucru este să schimbi mentalitatea, să nu privești accesul într-o școală profesională drept o pedeapsă. Și venim cu o reglementare, un ordin de ministru care tocmai asta face. Într-un sistem în care vina este împărțită între toți actorii din sistem, începem prin a pedepsi copiii. Nu mi se pare deloc fair. Discutam cu Werner Braun, președintele Clubului Oamenilor de Afaceri din Brașov, și era opinia lui, ne aruncă cu 6 ani în spate acest lucru. La Școala Profesională Cronștea din Brașov se ajunsese la o concurență de 7 elevi pe loc, iar în urma acestei măsuri sunt foarte îngrijorați de ce va urma și este păcat. Deci iată acea lipsă de coerență. Cu lipsa de coerență ne confruntăm, este cel mai grav lucru pe care l-am identificat. Această lipsă de coerență generează și o mentalitate cu care iarăși ne confruntăm. Cu permisiunea noastră, v-aș relata într-un minut o experiență pe care am avut-o în urmă cu câteva luni, când s-a prezentat un tânăr cu un CV și cu dorința de a preda în universitatea pe care cu onoare o conduc. Văzându-i CV-ul, i-am invitat pe colegii prorectori și pe directorul departamentului de matematică fizică, pentru că acel tânăr vrea să predea fizică. L-am întrebat ce crede că îl îndreptățește să aspire la un post de cadru didactic, se mulțumea cu asistent. Mi-a spus, nu știu, să predea fizica. Poate faptul că am făcut facultatea de fizică la Lomonosov m-am uitat, zice, da, să știți că doctoratul l-am făcut la Sorbona, fizică, specializarea fizică nucleară. Zic, bun, te văd îmbrăcat mai auster. Zice, da, e adevărat, să știți că am făcut și teologia. În țară? Zice, nu, am făcut-o la Strasburg. Am zis, a, bun, ești francofon de-al meu. Nu chiar, pentru că doctoratul în teologie l-am făcut la München. Zic, bun, am început să zâmbesc și zic, și ceva școală până la vârsta asta? Da, zice, trebuie să recunosc că am mai făcut și facultatea de medicină umană. Asta unde? La Carol Davila, la București. Zic, bun, ce vârstă ai? 36, împlinesc 37. Limbi străine, pentru că aveam nevoie de un cadru didactic să poată preda fizica, avem programe de studiu în engleză și franceză. Zice, engleza, zice, o vorbesc la fel de bine sau la fel de rău ca limba română. Rusa e rusă, franceza, germana, cu doctoratul la München. În teologie, dacă nu vorbești greacă, nu existi. Mă rog, mi-a prezentat absolut impresionant. Am vrut să fiu răutăcios și l-am întrebat, dar ebraica a plecat să fie o spruntea și mi-a zis, aici m-a prins domnul rector, zice, nu vorbesc, dar citesc foarte bine. M-am considerat norocos că un astfel de tânăr dorește să predea într-o universitate românească. M-am lovit însă de următorul lucru. Directorul de departament, care era de față la toată această discuție, m-a întrebat, domnul rector, dar de ce insista să vină acest tânăr? Că pot preda eu la plata cu ora aceste ore. N-am înțeles nimic și probabil că nu va mai fi director de departament, dar este un exemplu, din păcate, trist, dar elocvent cu privire la mentalitatea cu care avem de luptat și cred că mulți dintre voi știți la ce mă refer. Este bine să fim consecvenți și să putem depăși această mentalitate. Avem cu cine. Avem, să știți, cadre didactice în învățământul superior românesc, în universitățile românești, cu care ne putem mândri. Avem români care dețin funcții importante, aș da exemplu, președintele Institutului Internațional de Filozofie, vicepreședintele Asociației Internaționale a Universităților. Chiar și încerc să nu mă raportez personal, faptul că un român a fost ales ca președinte al celei mai mari rețele academice la nivel mondial, în care există 1000 de universități din 115 țări, este o recunoaștere, nu personală, ci este o recunoaștere a calității sistemului românesc de educație. Ceea ce faceți voi în universitățile din străinătate, dragi colegi, este de asemenea un prilej de satisfacție pentru calitatea învățământului românesc pe care l-ați parcurs până la un anumit moment. Drept pentru care nu-mi rămâne decât să vă mulțumesc pentru ce ați făcut până acum și să sper și eu, ca și domnul președinte, că la un moment dat veți considera că a trăi în România este o alternativă viabilă pentru dezvoltarea
dumneavoastră. Mulțumesc încă o dată, mulțumesc, Robert, pentru acest prilej. Mulțumesc, domnul președinte. Mulțumim și noi, domnule rector. Aș dori, cu permisiunea dumneavoastră, să trecem acum în partea a doua a acestui eveniment, cea de dezbatere, o oportunitate excelentă din punctul meu de vedere pentru noi studenții de a adresa întrebările care ne macină, curiozitățile, și aș dori să deschid această dezbatere printr-o întrebare. Domnule președinte, unde se află România acum? Am vorbit de perspectivă, am vorbit de alte țări. Unde se află România în momentul de față? Păi, așa cum am spus și în introducerea mea, la coada clasamentului, foarte trist să constatăm acest lucru. Sigur, avem domenii în care nu suntem la coada clasamentului, unde suntem cam pe la mijloc. Dar sper să nu se supere domnii rectori care conduc universități foarte bune de la noi, dar vreau să descriu o imagine un pic mai largă a fenomenului cu care ne confruntăm în relație cu tema pe care ați ales-o astăzi. În comparație cu țările din Uniunea Europeană, stăm prost. La majoritatea capitolelor stăm prost, știm acest lucru, ne lăudăm cu realizări din anii 80, 90 și mai recent avem rezultate notabile ale unor elevi, avem medaliați cu aur, cu argint la olimpiade, dar dacă stăm să tragem linie per capitol, vedem că lucrurile stau puțin diferit. Avem vârfuri, dar partea de jos este disproporționat de mare în relație cu vârful. Totuși, am menționat cu toții inteligența artificială. Și aici, în România, pot să spun că avem câteva echipe de studenți care obțin rezultate notabile, recunoscute. În ansamblu, însă, la acest capitol, suntem pe nicăieri, dacă pot să mă exprim așa neacademic. Asta în context european, care, din păcate, contextul european, comparat cu restul lumii, stă tot cam așa cum stăm noi în relația cu contextul european. Europa, care se consideră inovatoare, progresistă, modernă, în realitate, în domeniul de cercetare pe inteligență artificială, aproape că nu există. Și asta este o mare problemă. Noi am rămas foarte mult în urmă, din motive legate de felul cum funcționează economiile noastre, cum relaționează economiile noastre. Asta ca să punem un pic în context situația. Deci, la nivel global, întreaga Europa, dacă vorbim de inteligență artificială, stă foarte prost. Și noi, în cadrul acestei Europe, stăm iarăși prost. Deci, aș fi vrut să vă dau un răspuns mult mai bun, să vă spun că stăm bine și că nu trebuie să facem mare lucru, că suntem în frunte. Nu este așa. Și dacă mai continuăm o vreme să ducem sistemul educațional într-o spirală a involuției, atunci o să avem o problemă extrem de mare, nu la anul sau peste 2 ani, peste 10 ani, peste 15 ani, peste 30 de ani. Și din acest motiv am decis să dezvoltăm împreună cu colegele și colegii mei de la administrația prezidențială proiectul Prezidenția România Educată.
educația nu este un hobby. Educația nu este doar o chemare, o necesitate. Educația este România de mâine. Și acest lucru nu l-am inventat eu. Acest lucru a fost pus deja de Spiru Haret acum 100 de ani și este în continuare valabil. Așa cum arată sistemul educațional astăzi, așa va arăta România de mâine. Din păcate, dintre toate categoriile sau ocupațiile care există în momentul de față, una cert nu va dispărea și poartă o mare vină că suntem aici. Cred că vă dați seama, vorbim despre clasa politică. Vom începe acum. Dar, o anexă. Avem și politicieni onești. Trebuie doar să-i promovăm un pic ca să începem să reparăm lucrurile. Deci, să nu mă înțelegeți greșit că e vinovată clasa politică, dar aia nu înseamnă că nu sunt speranțe. Sunt, trebuie doar să le căutăm. Mulțumim, domnule președinte. Vom începe acum să luăm întrebări de la studenții noștri. Avem deja voluntarii noștri care sunt pe coridor, sunt așa, văd deja o mână ridicată în stânga. Mulțumesc! Bună ziua! Domnule președinte, întrebarea mea ar fi o să una... vă rog să vă prezentați. Numele meu este Mihai Marica, sunt din Craiova și studiez în Londra. Întrebarea mea ar fi una scurtă și legată de cum ați încheiat dumneavoastră. Sunteți optimist în legătură cu clasa politică din România pe viitor și dacă da, credeți că cu o schimbare dreptată în clasa politică s-ar schimba și viitorul țării noastre mai mult sau mai puțin prin prisma sistemului de educație? Mulțumesc! Știți, dacă n-aș fi optimist, n-aș sta aici. Sunt optimist și cred că se poate. De asta am intrat în politică. Dacă n-aș fi crezut că se poate și n-aș fi crezut că se poate în România, n-aș fi aici. E absolut clar, cel puțin pentru mine, acest lucru. Eu cred că în România se poate. Și cred că avem această șansă să găsim soluții. Nu am dezvoltat programul România Educată și nu candidez în alegeri și nu fac lucrurile pe care le fac, fiindcă nu cred că se poate. Eu cred că se poate și vreau să fiu parte din soluție, să promovez soluția. Deci, da, se poate. Însă dacă cineva își imaginează că este simplu, atunci este într-o mare eroare. Nu este simplu deloc. Și dacă vrem să avem oameni bine pregătiți și politicieni bine pregătiți, politicieni care se ocupă de politici publice bune, care ajută societatea, care ajută pe românul de rând, atunci trebuie să avem oameni educați. Orică să avem oameni bine educați, trebuie să ne îngrijim de educație. Absolut orice domeniu pornește de la educație. Nu există niciun alt factor comparativ pentru societatea de mâine dacă am lua importanța factorului respectiv. Și da, cred că putem să găsim oameni. Cred că schimbarea se va produce, nu se va produce foarte repede. Auzim și acum tot felul de oameni care vin cu idei nemai auzite și care vin cu soluții nemai văzute. Cred că nu este așa de simplu, cred că trebuie să punem mâna și să muncim. Și noi politicienii, și voi studenții, și fiecare la locul lui de muncă. Dacă ar fi simplu, una la mână,
ar ști toată lumea cum se face. Doi, poate nici n-ar trebui să mai existe politicieni dacă ar fi chiar așa de simplu. Eu sunt dispus să mă implic, mulți alții sunt dispuși, nu vreau să-i nominalizez, fiindcă nu de asta am venit aici. Unii dintre ei sunt chiar în sală și lucrurile pot fi duse spre o îmbunătățire netă. Dar ea nu se va produce fără educație și fără implicare. Ca să continui puțin în aceeași notă de optimism, aș dori să menționez un lucru de care nu toată lumea e, cel puțin din țară sau s-ar putea și din străinătate, nu este conștientă. Întâi, cred că Charles de Gaulle spunea că nu știu cheia succesului, dar știu cheia insuccesului, și aceea este să încerci să mulțumești pe toată lumea. Mereu o să fie acești gică contra, dar majoritatea oamenilor, fie că sunt cu familie, fie că au plecat la studii în străinătate, fie că au plecat la lucru în străinătate, care se întorc, nu regretă faptul că se întorc. Ba mai mult, încearcă să se afirme și să dea un exemplu celorlalți că în România se poate, că în România încă, pentru că este o țară în curs de dezvoltare, este o grămadă de oportunități. O altă întrebare. Am văzut întâi acolo, în spate, te rog, și revenim. Mulțumesc. Mă numesc Andreea Palaghiță și anul acesta am terminat liceul și urmează să studiez în Londra. Pe mine mă interesează foarte mult conceptul de Universal Basic Income. Credeți că am putea implementa un astfel de program în viitor în România și care ar fi dificultățile în implementarea unui astfel de program? Poate găsim pe un specialist în domeniu care ne lămurește. Excede sfera preocupărilor mele concrete. Dacă unul dintre domnii rectori ar dori să ne dea un răspuns. Ok, dacă nu, o să continuăm. Sunt sigur că o să revenim la această întrebare. Colegii mei au notat și răspunsul tuturor întrebărilor de astăzi vor fi și publicate. Altă întrebare? Văd aici, aici, în față, că și revenim și în spate, am văzut. Eram dator aici. Bună ziua, mă numesc Octavian Movilianu. Eu am studiat afară și am ales acum 3 ani o provocare. M-am întors în țară să iau primul meu job. Și n-am mers acasă în Brașov, am venit în București. O altă provocare. Și privind la ultimii 3 ani, am observat că mi-a scăzut calitatea vieții față de momentul în care am venit. Și ca tânăr care vrea să fie independent de părinți, să nu mai fie o povară financiară, să fie doar o bucurie pentru sufletul lor, îmi este foarte greu să fiu independent. Este foarte greu să pornești în viață ca tânăr. Să-ți atingi o independență. Ai de plătit chirii, trebuie să te descurci singur. Ce putem face noi ca țară pentru a ajuta tinerii să devină independenți în perioada poate cea mai grea a vieții, momentul în care trebuie să își planifice viitorul, să acumuleze venituri pentru o casă, pentru o viitoare familie. Mulțumesc! Mulțumim! Trebuie să spun că și mie mi-a fost greu la început și probabil și altora le-a fost destul de greu la început. Nu cred că putem să găsim o soluție unde tuturor le este foarte bine și foarte ușor de la început până la sfârșit. Astea se numesc provocările vieții și trebuie să ne confruntăm cu ele. Dar, dincolo de asta, este clar că în România avem nevoie de o cu totul și cu totul altă abordare față de tânăra generație. Și aici nu vorbesc de măsuri care înlocuiesc preocuparea tânărului pentru propriul viitor, ci de măsuri care înlesnesc
integrarea lui într-un job sau în mai multe joburi pot fi și aceste abordări o soluție. Este nevoie de programe specifice care îl și pregătesc pe student, pe elev, pentru ceea ce urmează. Cred că este o parte care a fost neglijată total în sistemul nostru educațional, să-i pregătim pe tineri pentru ce va fi după ce are diploma, e mândru, merge acasă și se întreabă acum ce fac. Cu siguranță este nevoie și de mai multe măsuri de tip pur și simplu social. Cum ajutăm pe un tânăr să se descurce, să găsească o locuință, iar pe cel care întemeiază o tânără familie, cum creionăm cadrul în societate pentru o tânără familie, cum facem ca să le fie mai simplu tinerilor care au un copil mic să meargă și la serviciu, să aibă și cineva grijă de copii și așa mai departe. În realitate, este nevoie de un mix foarte complex de măsuri și cred că unele dintre ele sunt cunoscute și multe dintre ele sunt în mod paradoxal relativ simplu de pus în practică. Întrebarea atunci vine, ok, dacă e așa simplu, de ce nu s-a făcut? Păi răspunsul cred că l-ați dat deja și vă amintesc că ați început cu în ultimii 3 ani. Și mie mi-a fost foarte greu în ultimii 3 ani. Acolo în spate, stânga. Bună ziua! Vă mărturisesc că nu plănuiam să intervin. Numele meu este Mihai Precup, însă subiectul acesta al tinerilor care își caută de muncă și sunt la început de carieră, îmi este, vă mărturisesc, foarte, foarte sensibil. Și eu am trecut, dar în altă țară, în Luxemburg și în Paris, am început cariera și apoi am hotărât să mă întorc în București și înțeleg foarte bine ce înseamnă pașii ăștia. Eu cred foarte mult că o soluție ar fi ca și corporațiile din România să-și asume anumite responsabilitate sociale. Nu se poate ca și corporațiile din România, de la bănci care au făcut anul trecut profitul record de zeci de milioane de euro, nu spun sume, chiar dacă le cunosc sumele exacte, nu se poate ca un analist care începe o carieră acolo să înceapă cu 500 de euro net și apoi să-și găsească și un loc de muncă, să-și plătească și o chirie. Nu se poate ca băncile să-și externalizeze, doar băncile, toate corporațiile să-și externalizeze profiturile prin diferite mecanisme din țara noastră, fără ca și angajații să nu-și ceară pretențiile. Ceea ce vreau eu să spun, cred că și în sistemul corporatist și statul ar trebui să promoveze acele mișcări sau atitudini mai sociale ale angajaților din sistemul corporatist, să-și ceară drepturile pe dividendele care se distribuie. Eu în băncile din afară, când am lucrat, când o bancă încheia un an cu profit, se împărțeau dividende și la angajații respectivi. Ceea ce vreau să spun astăzi, de bine de rău, dacă vrem să vedem sau nu vrem să vedem, 80% din produsul intern brut din România este generat de vreo 5.000-6.000 de companii. Deci trăim într-o economie extrem, extrem de concentrată. Mihai, iar aceștia trebuie să spună... scurt, ca să avem timp de mai multe întrebări. Mesajul este unul cât se poate de o atitudine mai, dacă vreți, mai socială, atât din partea guvernului și a autorităților publice în a încuraja oamenii să-și formeze sindicate în sistemul corporatist din România, care să-și ceară drepturile atunci când companiile acelea produc profit. Mulțumesc! Mulțumim frumos! Aș dori să... E o temă foarte interesantă și mă bucur că ați adus vorba. În esență, despre ce ați vorbit, se numește echitate socială. O societate unde echitatea socială nu este o valoare asumată, are o problemă
fiindcă se produce automat o polarizare atât de mare, încât apar categorii care, pe urmă, foarte, foarte greu mai pot fi aduse împreună. Însă, vreau să fiu clar din capul locului. Cred în echitatea socială. Cred în răspunderea companiilor față de societatea în care fac profit. Și sunt multe companii din România care au înțeles acest lucru. Nu foarte multe, sunt multe. Și vedem că ele au început să sprijine ONG-uri, organizații, sprijină unii mișcarea sportivă, alții sprijină diferitele forme de artă și așa mai departe. Ceea ce însă nu pot să accept este ca această contribuție către societate să apară din măsuri coercitive. Statul trebuie să aibă înțelepciunea să creeze un mecanism și măsuri care vin în sprijinul companiilor care își înțeleg răspunderea socială. Și atunci deja venim într-o zonă care în ultimii 3 ani, cum spunea tânărul nostru coleg, o zonă care a fost profund neglijată. Măsuri economice sănătoase, sustenabile, care creează un cadru de predictibilitate și atunci, cu siguranță, putem să mergem mai departe pe impozitare, pe taxare și toate celelalte măsuri care pot fi puse în practică. Nu este moral și cu siguranță pentru mulți este chiar foarte enervant dacă o mare companie încearcă să externalizeze profiturile. Dar pe de altă parte, dacă ne uităm la comportamentul statului, vorbind generic, în ultimii ani, ce să creadă conducerea unei companii dacă de azi pe mâine se schimbă regula? Dacă de azi pe mâine apare de tipul ordonanței 114? Dacă de azi pe mâine se schimbă fundamental modul de impozitare? Sau dacă de azi pe mâine se schimbă fundamental felul în care se percepe cotizația unui angajat pentru contribuția socială? E posibil ca liderii acelei companii să considere că, din păcate, România nu mai este un teren sigur și atunci apar astfel de tendințe. Și iată că ne întoarcem la povestea pe care încerc să o spun de când am ajuns președinte. Dacă vrem ca România să fie o țară prosperă, sigură, o țară care consideră echitatea socială o valoare de bază, atunci și politica statului recte, a celor care guvernează și celor care fac legi, să fie o politică înțeleaptă pentru toți din România. Să fie o politică care creează un cadru stabil, sigur, predictibil și atunci toate celelalte lucruri pot fi ușor, ușor implementate. Această țopăială economico-financiară de care am avut, din păcate, parte în ultimii ani, duce și la astfel de excese cum cele criticate de tânărul care a luat cuvântul înainte. Iar în Luxemburg, aceste lucruri sunt rezolvate de multe decenii, fiindcă s-a înțeles în politica luxemburgheză că fără stabilitate nu există securitate și nu există siguranța cetățeanului. Mulțumesc frumos. Aici în față aveam o întrebare înainte să și revenim. Vă mulțumesc frumos. Mă numesc Teodor Blidaru, sunt reprezentantul studenților la medicină și delegat al tineretului din România la ONU. Și eu mi-am dorit să plec din țară, mi-am făcut temele, într-un final școala medicală din România m-a convins să rămân, fiind actualmente student la Carol David la București. Am 2 întrebări, Robert, dacă îmi permiți, una pentru excelența domnul președinte și una pentru domnii rectori. Prima întrebare, se vorbește în strategia de tineret a ONU
pentru anul 2030 despre tranziția între school to school și school to work. Dacă am vorbit în cele trei prezentări despre tranziția school to work, aș vrea să deschid și tema tranziției school to school, având în vedere și experiența didactică a domnului președinte. Aș vrea să deschid subiectul mediului preuniversitar și faptul că acesta te pregătește maxim pentru un examen, și anume bacalaureatul, nu neapărat pentru viață, și faptul că noi nu știm în ce ne băgăm când intrăm în facultățile, atât din România cât și în afară. Îmi permiți a doua întrebare acum sau după? O să rămânem doar la prima întrebare, pentru că trebuie scurt. Mulțumesc. Preocuparea este legitimă și absolut corectă. Și una din preocupările importante pe care le avem în echipa care coordonăm proiectul România Educată este cum să dezvoltăm sau cum să propunem în discuție un sistem care abordează evident și această chestiune. Noi suntem momentan captivii unui sistem care a apărut de fapt undeva în a doua parte a secolului 20. Nu este un sistem creat nici măcar pentru începutul secolului 21, dar în niciun caz pentru deceniile care urmează. Și aici trebuie să lucrăm foarte mult. În primul rând, lipsește total predictibilitatea. Dacă o tânără familie își trimite acum, astăzi, ieri, copilul în clasa 1, habar n-are ce parcurs școlar va avea copilul. Ori aceasta este o solicitare minimală, să poți defini măcar cariera școlară, dacă nu poți să definești cariera ulterioară. Și parte esențială de aici este legătura care trebuie să fie organică între diferitele trepte de școlarizare. Problema nu e nouă, exact așa a fost și când am terminat eu liceul. Am dat examen și am mers la universitate și la primul curs din primul an a venit un cadru universitar și a început predarea: știți cum este relația lui Heisenberg și de acolo mergem mai departe. Iată, aceea am studiat-o pe urmă în anul 2, în semestrul 2 la matematici speciale. Deci, nu numai că nu a fost cunoscută programa de acolo, persoana evident habar n-avea și nici nu a interesat ce am făcut noi în liceu. Pe noi n-ar fi interesat, dar abia ulterior am dezvoltat curajul de a pune întrebări și dascălilor. Deci aceste necorelări, în realitate ce am dat eu un exemplu, este ușor de corectat, dar necorelările sunt grave și afectează pur și simplu șansele tinerilor. Pentru că timpul este limitat, vom încheia aici cu încă o întrebare. Vă asigur că o să preluăm toate întrebările și o să încercăm să vă dăm un răspuns la ele, dar aici, domnule președinte, noi v-am ține toată noaptea la discuții. Știm că totuși timpul... Poate trebuie să mai facem astfel de sesiuni ca să mai intrăm mai profund în tema. Cu drag, cu drag și ne-ar bucura. Am și dorit să încheiem această dezbatere cu o întrebare. S-a mai discutat și în sală deja. Cine ar trebui să facă ceva? Ce ar trebui să facă? Ce ar trebui mai exact studenții din străinătate și din țară? Pot să aducă ei un aport la această problematică a trendurilor care sunt în schimbare? Cred că aici răspunsul este, pe de o parte, extrem de simplu, pe de altă parte, extrem de complicat. Eu pot să dau un impuls și pot, cu echipa mea, să ghidăm un proces de reflecție. Parlamentul poate să concretizeze rezultatul procesului de reflecție într-un demers legislativ și un pachet legislativ. Pe urmă, Ministerul Educației cu Ministerul Muncii și alții pot implementa aceste lucruri. Așa sună relativ simplu. În realitate este mult mai complicat. Trebuie eu să fac partea mea, voi trebuie să jucați rolul vostru,
și toți ceilalți trebuie să joace rolul lor, fiindcă dacă am face o astfel de schimbare și societatea n-ar accepta-o, rezultatul ar fi nu doar incert, ci rezultatul ar fi un eșec. Cum? Dacă conceptul n-ar fi bun, degeaba ar fi acceptat, rezultatul tot ar fi un eșec. Și atunci ajungem destul de repede la concluzia că este nevoie de implicarea activă. Deci nu doar de implicare la modul, ok, să citesc ce au mai făcut ăștia și să fiu de acord, ci la participarea în construcția întregului concept. Și am o veste bună pentru voi. Societatea românească se trezește. Se vede, s-a văzut în ultimii ani, oamenii devin mai activi, devin dornici de implicare, se manifestă, societatea este vie și cu astfel de societate am speranța că putem să rezolvăm problemele. Deci este nevoie de implicarea tuturor, ca să vă răspund la întrebare așa simplu. Mulțumim frumos, domnule președinte, ne-ați onorat și ne bucură prezența dumneavoastră la acest eveniment. Aici, din păcate, ar trebui să încheiem evenimentul nostru, nu înainte de a face o poză de grup, un selfie, și vă invităm la o poză. Eu vă mulțumesc pentru invitație, pentru participare, pentru întrebările foarte pertinente, pentru interesul vostru și continuăm proiectul. Eu aș vrea totodată, pe lângă partenerii noștri de la Pentagon Events și BRD, care ne sprijină în aceste conferințe, totuși să vă asigur că aveți o echipă foarte, foarte bună. Ușor ne mai stresează, dar se pricep și e foarte bun.